All right. Open your Bibles to Acts chapter 13. Haideți să deschidem scripturile la Fapte, capitolul 13. We had a privilege to live in Los Angeles, California for 4 years when I was going to seminary. În perioada când am mers la seminar, am avut ocazia să stăm în Los Angeles pentru 4 ani. One of the many realities of LA, California is earthquakes. Și una din multele realități din LA, California, sunt cutremurele. And I hear you have earthquakes here in Romania as well. Și aud că și voi aveți cutremure. We experienced many earthquakes when we were there. Am experimentat în acea perioadă multe cutremure. They came in one of two forms. Și ele veneau în una din cele două forme. One type was like a big truck backed into your house or the office building, and it was an immediate bang with a rumble after. Un tip de cutremur era ca atunci când intră un camion de ăsta mare în casa ta sau în clădirea de birouri. The other kind terrified me more because it would begin with a low rumble, start to build, soon everything was shaking, and what was terrifying is you didn't know when it would stop. Și celălalt tip de cutremur începea încet să se cutremure și creștea în intensitate și nu știai când se oprește. When I saw the theme of this conference, Unshakable Together, that's the first thing I thought about. Și când mă gândesc la tema aceasta a conferinței Neclintit, la aceasta mi s-a dus gândul. Because I know for us it feels like we're living in a world that has that rumble going on and is building. Pentru că simțim că trăim într-o lume care are acest cutremur care crește în intensitate. With sexuality issues and gender issues and political fights, with wars, with terrorism. Și avem probleme de sexualitate, probleme de gen, probleme politice, războaie. It feels like everything here is shaking in our world. Și pare că tot ceea ce se întâmplă în lume se cutremură. So we need, is that me? I didn't think I did anything wrong. All right. Try that. Testing, okay. We need an unshakable message for the church today. Și avem nevoie de un mesaj de neclintit pentru biserica de astăzi. And I believe we find that in Acts chapter 13. Și cred că găsim un asemenea mesaj în Fapte, capitolul We're going to 13. just look at the first 4 verses. O să privim la primele 4 versete. We're going to see 6 characteristics of a kingdom-oriented church that makes it unshakable. Și o să privim la 6 caracteristici ale unei biserici orientate pe împărăție care o face de neclătinat. So, Betuel, would you read the first 4 verses? Haideți să of chapter citim 13? Fapte 13, primele 4 versete. În biserica din Antiohia erau niște profeți și învățători. Barnabas, Simeon, numit și Niger, Lucius din Cirena, Manaen, care fusese crescut împreună cu tetrarhul Irod, și Saul. În timp ce slujeau ei Domnului și postiau, Duhul Sfânt le-a zis: puneți-mi deoparte pe Barnabas și pe Saul pentru lucrarea la care i-am chemat. Atunci, după ce au postit și s-au rugat, și-au pus mâinile peste ei și i-au lăsat să plece. Așadar, fiind trimiși de Duhul Sfânt, s-au dus în Seleucia, iar de acolo au plecat pe mare spre Cipru. Let's pray together. Haideți să ne rugăm împreună. Our Father, we thank you for your word. Tatăl nostru, îți mulțumim pentru cuvântul Tău We submit ourselves now to it și ne supunem cuvântului Tău and to your Spirit. și Duhului Tău cel Sfânt. We don't need to hear the word of a man, Nu avem nevoie să auzim cuvintele oamenilor. but our hearts long to hear your words. Inimile noastre tânjesc să audă cuvântul Tău. So would you do that wonderful work by your Spirit in our lives now? Și te rugăm să faci această lucrare minunată a Duhului în viețile Pray noastre this in acum. Jesus' name. Te rugăm în numele Domnului nostru Isus. Amen. Amin. All right, let's look at the 6 characteristics of an unshakable kingdom church. Haideți să privim la cele 6 caracteristici ale unei împărății de neclintit sau o biserică focalizată pe împărăție. We find in verse 1, it might surprise you, kingdom churches are young churches. S-ar putea să vezi cu surprindere că bisericile împărăției sunt biserici tinere.
Now, of course, kingdom churches are mature churches that have been around for a long time. Desigur că există și biserici de multă vreme care sunt mature. But so many in church planting tend to not think of themselves in the kingdom way until they get many years behind them. Dar multe biserici nu au mentalitatea împărăției decât după ce trec mai mulți ani. That was a problem we had when we planted. Asta a fost o problemă pe care am avut-o atunci când am plantat. For almost 10 years, we didn't get involved in global missions or anything really outside of ourselves. Timp de 10 ani nu am fost preocupați în misiune globală și nici nu am gândit în afara bisericii noastre. And here in chapter 13, we find Paul and Barnabas in what is known as the beginning of the first missionary journey. Și ce avem aici în Fapte 13 este să vedem trimiterea lui Pavel și a lui Barnaba și prima călătorie misionară. They're going to head off to travel and preach the gospel, plant churches and disciple Christians. Și ei aveau să meargă să călătoriască, să predice Evanghelia și să ucenicizeze. But I want to remind you of the timeline here to help us understand the context. Dar am vrea să privim și la linia cronologică a timpului pentru a înțelege contextul. Paul was likely saved about 32 AD. Pavel probabil că a fost salvat, mântuit în jurul anului 32 după Hristos. He spent 3 years in preparation according to Galatians 1:18. A petrecut 3 ani de pregătire pentru lucrarea Evangheliei și vedem asta în Galateni 1:18. Before he met the apostles in Jerusalem. Înainte să se întâlnească cu apostolii în Ierusalim. He spent another 6 to 10 years in ministry before he arrived in Antioch. A mai petrecut alți 6 până la 10 ani în lucrare înainte să ajungă în Antiohia. A lot of that time was in preparation. Mare parte din acest timp a fost un timp de pregătire. In Acts chapter 11, we find the gospel spreading to many towns and cities, including Antioch. În Fapte 11 vedem că Evanghelia se răspândește în multe orașe și cetăți, inclusiv Antiohia. That was about 45 to 46 AD. Și asta se întâmpla în anii 45-46. So it's been around 13 years since Paul was saved. Este la 13 ani după ce Pavel a fost mântuit. And now in chapter 13:1, it's about 47 to 48 AD. Și acum ne găsim în acest capitol și este 47 to 48 și ne AD. găsim în anul 47-48 după The Hristos. reason that is important is the church in Antioch is about 1 to 3 years old. De ce e important lucrul acesta? Pentru că biserica din Antiohia avea de la 1 la 3 ani. We would say it's an infant church. Noi am spune că este o biserică copilaș. I think we're still a church plant and we're 24 years in. Eu am impresia că încă suntem o plantare de biserică și deja avem 21 de ani. It's hard to get that mentality out of your head. E greu să scoți din mentalitate acest lucru. But I think it's safe to say they were a church plant. Dar cred că e sigur când spunem că aceștia erau o plantare de biserică. Yet one commentator reminds us that Luke is telling us about a crucial event in the history of the church happening here. Și ceea ce Luca ne spune, potrivit unui comentator, este că se întâmplă un eveniment crucial în istoria bisericii. This church is 1 to 3 years old is a part of the fulfillment of Acts 1:8. Și această biserică este împlinirea acestei trimiteri din Fapte 1:8. Jesus said, take the gospel to Jerusalem, Judea, Samaria, and to the end of the earth. Iisus le-a spus să ducă Evanghelia în Ierusalim, în Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Acts 13 lays out that transition from the general area to the ends of the earth. Și Fapte 13 stabilește tranziția înspre marginile pământului. This church is starting what we now know as world missions. Și biserica aceasta a început prin ceea ce noi numim misiune mondială. There was another first for the church in Antioch. Și mai există un început pentru biserica din Chapter 11, Antiohia. verse 26. Capitolul 11, versetul 26. The Christians were first called, or the disciples were first called Christians at Antioch. Acolo vedem că ucenicii au fost numiți pentru prima dată creștini. And when you study the book of Acts, the word church has really only been used of the Christians in Jerusalem up till this point.
Și dacă studiezi Cartea Fapte, vei vedea că creștinii au fost până atunci doar în Ierusalim și au ajuns abia acum aici în Antiohia. But now we see the church in Antioch and soon the church around the world. Dar imediat vedem cum se extinde Evanghelia înspre marginile So pământului. I'd like to encourage church planters and church pastors in two areas from this. Așa că vreau să încurajez pe plantatorii de biserici și bisericile plantate în două domenii. First, men, be careful in rushing into ministry. Primul lucru, bărbați, nu vă grăbiți sau aveți grijă cu graba în lucrare. Paul was about 13 years into his Christian walk with the training he had, and he was a rabbi before that time. Pavel avea 13 ani de pregătire în umblarea creștină și chiar înainte de această pregătire a fost un învățător, rabin. Don't shortchange your preparation. Nu scurt-circuita pregătirea ta. We know the need is urgent. Știm că nevoia e urgentă, We know the fields are white under harvest. știm că recolta este coaptă, We know there are not enough church planters. știm că nu sunt suficienți plantatori de biserici, We know we need more churches. știm că e nevoie de mai multe biserici, But please do not go out before you're ready. dar te rog, nu pleca la drum până când nu ești pregătit. I fear too many men rush into ministry with a very short-sighted view of ministry. Mă tem că sunt mulți bărbați care se grăbesc în lucrare având o perspectivă scurtă, prea scurtă despre lucrare. I think you need to develop a longer view of ministry. Cred că ai nevoie să înțelegi o perspectivă mai pe termen lung a lucrării. Take time to lay a proper foundation. Ia-ți timp să pui și să investești într-un fundament potrivit. One of the things we've heard from a number of you about houses here in Romania Un lucru pe care l-am auzit de la câțiva dintre voi despre casele din România, when you buy or build a house, you talk about multiple generations, not just your life, but for your children. când vrei să clădești sau să cumperi o casă, te gândești la casa aceasta și pentru generațiile următoare, nu doar pentru tine acum. We in Canada don't think that way. We just think about ourselves. Noi în Canada nu gândim în felul acesta, ne gândim doar la noi înșine. But it's quite a striking awareness of the longevity of what you're thinking about with your house. Dar este uimitor să vedem perspectiva aceasta pe termen lung cu privire la casă. Perhaps if more men had a longer view of their preparation, Poate că dacă mai mulți bărbați ar avea o perspectivă mai lungă cu privire la pregătirea lor, there would be fewer men crashing and burning in ministry. s-ar putea ca să fie mai puțini bărbați care să abandoneze și să renunțe la lucrare Doing severe damage to the Church of Christ in the name of Christ. și care să facă și pagube severe bisericilor în numele lui Hristos. But Paul had a number of years behind him, but the church moved quickly, and I want to encourage you in my second part of the application for the churches. Dar Pavel avea o lungă pregătire, dar biserica s-a mișcat repede și asta vreau să vedem în al doilea rând. Don't wait to get involved in kingdom advancement outside of your church. Nu aștepta să privești în afară spre împărăție, în afara bisericii tale locale. I told you we made a mistake in that. Some of that was because 6 years we were all on our own with no network to be a part of. Vă spuneam înainte că noi am făcut greșeala aceasta. Parte din motiv este că timp de 6 ani am fost ca plantare de unii singuri. One of the many benefits of being part of a network is you don't have to do it all, but you can have a part in it, even if it's a small part. Și partea bună a unei familii de biserici este că nu trebuie să fii de unul singur în plantarea de biserică, ci să ai cel puțin o felie sau o parte, o contribuție. So can I encourage you as a young church, as a new church, to have a kingdom mindset, have that developing as you're developing your own ministries to a mindset outside your church. Așa că vreau să vă încurajez ca biserici tinere să dezvoltați o mentalitate a împărăției care să vadă în afara bisericii locale. Our second characteristic of kingdom churches, unshakable churches, A doua caracteristică a bisericilor cu mentalitatea împărăției sau bisericilor de neclintit is their biblical churches. e că sunt biserici biblice. Look in your text there. Now there were churches in the church in Antioch, there were prophets and teachers.
Observați, în biserica din Antiohia erau niște profeți și învățători. I'm not going to touch on the prophets, whether they're Old Testament or New Testament. You can ask your pastor about that. Nu vreau să intru în detaliu și să discutăm dacă profeții aceștia erau potrivit cu Vechiul Testament sau cu Noul Testament. Puteți să vă întrebați And we păstorul. want to be careful separating the role of prophet from teacher. Și vrem de asemenea să fim grijulii, să nu separăm drastic pe profeți de învățători. Perhaps teachers had more of a systematic approach to screwing the truth one turn at a time into your heart and life. Probabil că învățătorii aveau o abordare, o metodologie mai sistematică în a înșuruba adevărurile biblice. Perhaps the prophets had more of an exhortation, perhaps more of a gospel call and a call to repentance. Și e posibil ca profeții să fi fost mai înclinați înspre chemarea aceasta a Evangheliei, spre proclamarea Evangheliei și chemarea la pocăință. But whatever the differences were, we know this, both prophets and teachers were men of the book. Dar indiferent de perspectivă, înțelegem că atât profeții cât și învățătorii erau oameni ai cuvântului. They were men who spoke the word of God. Erau oameni care vorbeau cuvântul lui Dumnezeu. This is why it's important our churches be Bible churches. De asta e important ca bisericile noastre să fie biserici biblice, ale Bibliei. We love the word of God because the written word of God reveals the living word of God. Noi iubim cuvântul lui Dumnezeu pentru că cuvântul scris îl descoperă pe cuvântul întrupat. So be a church that's committed to expository preaching and expository listening. Așadar, fi o biserică angajată, dedicată predicării expozitive și ascultării expozitive. We encourage our church to be a heads down church. Încurajăm ca bisericile să aibă capul înclinat înspre jos. It thrills a pastor's heart when he says something and you see every head go down and check the word of God. Un păstor este încântat când predicatorul menționează ceva din Scriptură și oamenii lasă capul în jos și caută în cuvânt. So is your church a Bible church? Este biserica ta o biserică ancorată în Is Biblie? this book open and taught in all of your ministries? Este cartea aceasta deschisă și învățată în toate lucrările bisericii? We see it in North America. I'm assuming it's true here. So many churches are setting aside the word of God. Vedem că în America de Nord și presupun că se întâmplă și aici, multe biserici marginalizează cuvântul lui Church Dumnezeu. planters, pastors, leaders think they have a better idea and a better way to reach people. Plantatori de biserică, păstori, lideri, cred că au niște metode și niște strategii mai bune prin care să ajungă la oameni. But if you want to have any true kingdom impact, you need to be a church and a people of the book. Dar dacă vrei să ai o influență adevărată a împărăției, trebuie să fii un popor al cuvântului. I especially encourage you younger pastors, do not buy in the lies you hear from so many today. Aș vrea să încurajez pe păstorii tineri să nu îmbrățișeze minciunile care se aud în zilele de azi. To reach the modern person, to reach the younger person, to reach today's person. Ca să ajungi la auditoriu modern, la auditoriu mai tânăr, mai complicat. You can't preach, you can't have a one-way lecture, you can't speak for long, you have to have a conversation. Nu se cade să predici, nu se cade să înveți cuvântul lui Dumnezeu timp îndelungat, ci mai degrabă trebuie să fii conversațional. What our world needs are not churches like that, but churches that commit themselves to opening the word and saying, "Thus saith the Lord." Ceea ce oamenii, lumea are nevoie, este de biserici care deschid cuvântul lui Dumnezeu și spun, așa vorbește Domnul. Remember, in every service, in every ministry, we're trying to do the impossible. Aduceți-vă aminte că în fiecare serviciu și în fiecare lucrare noi suntem chemați să facem imposibilul. That's soul transformation. Și asta este transformarea sufletului nostru. That requires the word of God applied by the Spirit of God. Și asta necesită cuvântul lui Dumnezeu pe care Duhul Sfânt îl aplică. We are not trying to interest people. We are not trying to attract people. We are going for soul transformation. Noi nu suntem interesați să atragem oameni, nu suntem interesați să îi fermecăm, ci mai degrabă suntem interesați ca inima lor să fie transformată. Do not lose confidence in this book. Nu-ți pierde încrederea în această carte. Here's the reality on a Sunday morning. Iată realitatea dintr-o duminică dimineață. The coldest heart
the coldest heart, cea mai rece inimă the greatest skeptic și cel mai mare sceptic can walk in those back doors, poate să intre pe ușile acelea din spate, but they are no match for the Word of God. dar nu pot fi comparați cu puterea When cuvântului the lui sermon Dumnezeu. is dug out of the book according to how God had it written, Când predica este expusă potrivit cu intenția cuvântului lui Dumnezeu and when it's preached under a power and dependence of the Holy Spirit, și când este predicată sub puterea și dependența Duhului Sfânt, God tears down those walls. Dumnezeu poate să doboare acele He ziduri, attacks those defenses. poate să atace acele defensive, He melts the hardest heart. poate să topiască cea mai împietrită inimă, He convinces the greatest skeptic. poate să-l convingă pe cel mai mare sceptic, So that enemy of the gospel who walked in așa încât dușmanul Evangheliei care a intrat aici will walk out a son or daughter of the king. poate să iasă afară ca un fiu sau o fiică a împărăției. Man, do not give up on the word of God, but commit yourself to be a Bible church if you Nu want kingdom impact. abandona cuvântul lui Dumnezeu, ci dedică-te cuvântului pentru a fi un asemenea om al împărăției. We see a third characteristic in verse 1. Vedem o a treia caracteristică în versetul 1. Not just young churches and Bible churches, Nu doar biserici tinere sau biserici biblice, but the third characteristic is kingdom churches are diverse churches. a treia caracteristică, bisericile împărăției sunt biserici diverse. Luke lists 5 men here in chapter 1. Luca menționează 5 oameni aici There's an amazing diversity here. și este o diversitate uimitoare. I don't know if you're seeing that yet in your countries here, Nu știu dacă puteți să vedeți această diversitate în țara voastră. the country of Canada and specifically our city has become the United Nations. În mod special, Canada pare să fi devenit Națiunile Unite. We have over 20 nationalities in our church. It would be approaching 30. În biserica noastră sunt peste 20 de naționalități și ajungem aproape spre 30 de So there's naționalități. tremendous diversity in language and culture and customs. Și este o varietate extraordinară prin limbă și cultură și obiceiuri. We've been praying our church would reflect our city. Și noi ne-am rugat ca biserica să reflecte orașul nostru, Which is tremendous diversity and yet unity in the body and care the este word o of Christ. diversitate variată sau mare, dar în același timp unitate în Hristos. It's like this conference. Maria sent a note and said there's 9 countries represented here. E ca la această conferință, ne-a spus Marius că suntem prezenți aici 9 națiuni, With different languages and backgrounds. cu diferite limbi și contexte. But the unity we all feel in this room is from the Lord. Dar unitatea pe care o experimentăm în această sală vine de la And Domnul. we know this is just a picture of heaven. Și noi știm că aceasta e doar o imagine a cerului. So our churches should reflect that. Așa că bisericile noastre ar trebui să reflecte asta. Here we find Barnabas, Iată-l aici pe Barnabas, a Levite from Cyprus. un levit din Cipru. We find Simon, known as Niger, Îl găsim pe Simeon, numit și Niger, which means black in the Greek. care în greacă înseamnă negru. So he may have been a dark-skinned man from Africa. Posibil să fie un om cu pielea închisă din Africa. Luke tells us that Lucius is of Cyrene, Luca ne spune că Lucius vine din Cirena. which may indicate he was from North Africa. Posibil să indice faptul că era din Africa de Nord. Manaen was a lifelong friend of Herod. Manaen era un prieten de o viață cu Irod. So he grew up very different from the rest in a place of privilege and connection and education. El a crescut într-un loc diferit de ceilalți, într-un loc privilegiat prin educația lui. Saul was a Roman by birth, but also a Jew, well educated, and a Pharisee. Saul era un roman prin naștere, dar în același timp și un iudeu și un fariseu prin So educație. just in 5 men, we have incredible diversity. Doar în acești 5 oameni vedem o diversitate incredibilă. It's likely representative of the church in Antioch. Și probabil că erau reprezentativi pentru biserica din One Antiohia. commentator wrote, individuals from many lands and many backgrounds Un comentator spunea că indivizi din multe țări și multe contexte that discovered the secret of togetherness au descoperit secretul
unității, because they had discovered the secret of Christ. pentru că au descoperit secretul lui Hristos. Jesus is the great uniter. Hristos este marele unificator. Satan's the great divider. Satan este marele dezbinator. So our churches should represent Christ. Bisericile noastre trebuie să-L reprezinte pe Hristos. Please hear me carefully. The ministries in the church, the facilities, the mission, the agenda, Vă rog să mă ascultați cu atenție. Clădirea bisericii, lucrările și programele pe care le avem, those things are not about you and me and what we prefer. lucrurile acestea nu sunt despre tine și despre mine și despre ce preferăm noi. We often tell our people from the pulpit, Adesea le spunem oamenilor de la Amvon we don't care what you want, că nu ne pasă ceea ce dorești, and we don't care what we as leaders want. dar nu ne pasă nici ce dorim noi ca lideri. The only thing we care about is what does the chief shepherd want for his Singurul church. lucru care trebuie să ne intereseze este ceea ce vrea marele păstor, Domnul And Bisericii. he wants us united as one family, as Și one El body, ne dorește să fim uniți ca o familie, ca un trup, regardless of the diversity we have. indiferent de diversitatea și contextele din care So provenim. if you want to be a kingdom church with the advancement of the kingdom, you need to welcome and embrace the diversity and preserve the unity in Christ. Dacă vrei să fii o biserică cu mentalitatea împărăției, atunci trebuie să îmbrățișezi diversitatea în timp ce menținem unitatea lui Hristos. Now, verse 2, we find our fourth characteristic. În versetul 2 găsim a patra Here we caracteristică. see kingdom churches are dependent churches. Vedem aici că bisericile împărăției sunt biserici dependente. Luke writes, while they were worshiping the Lord and fasting. Luca ne spune că în timp ce slujeau ei Domnului și posteau. This is a brief statement, but a wonderful statement. Este o afirmație scurtă, dar minunată. Fasting. I don't know how many of you fast. Posteau, nu știu câți dintre voi mai postiți. One author described it this way. Un autor descria postul astfel. It's a negative action Este o acțiune negativă for the sake of a positive action. de dragul unei acțiuni pozitive. The negative action is ceasing from eating. Acțiunea negativă este să te oprești din a mânca The positive action is prayer, worship, and the word. și acțiunea pozitivă este rugăciunea, închinarea și cuvântul. See, we don't fast just for the sake of fasting. Vedeți, noi nu postim de dragul de a posti. We fast so we can give ourselves to other things, Noi postim pentru a ne dărui altor lucruri. to worship, to the word, to prayer. Pentru închinare, pentru cuvântul lui Dumnezeu, pentru rugăciune. So here we see a young congregation, and although they're not sufficient for the work God is calling them to, they exhibit a dependence on the Holy Spirit. Iată o congregație, o adunare tânără și deși ei nu sunt suficienți pentru chemarea pe care Dumnezeu le-o face, ei sunt dependenți de Domnul. If they don't do this, fasting and prayer and dependence, Dacă nu fac lucrurile acestea în post, în rugăciune, în dependență de Domnul, they will be like all of us, vor fi și ei ca noi toți, shaky, unstable, weak, and frail. declătinat, fragili, instabili. If we try to do this on our own, we have no hope. Dacă încercăm să facem lucrarea de unii singuri, nu avem nicio speranță. Now, don't miss the fact that things are still forming in this chapter. Acum, nu pierde din vedere faptul că încă lucrurile se They're formează. 1 to 3 years old. Biserica are o vârstă de la 1 la 3 ani. They don't have a lot of history to call on. Nu au multă istorie în spatele lor. Paul has not been called an apostle yet. Pavel nici măcar nu fusese numit apostol. He and Barnabas have done some ministry, but they haven't begun the first missionary journey that we know so much about. El și Barnabas au făcut ceva lucrare, dar încă nu au început acea primă călătorie misionară și mai apoi lucrarea misionară de mai They're in a târziu. place of incredible dependence upon the Lord. Ei se găsesc într-un loc al dependenței depline față de Domnul. I fear the longer we go on as churches, Mă tem că pe măsură ce trece timpul ca biserici, the more we start to depend on our experience and our history, our networks, our finances, and our knowledge. problema este că începem să depindem din ce în ce mai mult de experiența noastră, de expertiza noastră, de rețeaua noastră, de tradiția noastră. Too many pastors, too many elders,
too many church staffs, too many congregations, Prea mulți păstori, prea mulți lideri, prea mulți slujitori și prea mulți membri put too much hope in their own ability, their own education, își pun prea multă speranță în abilitatea lor, în educația lor, their own planning, their own enthusiasm, în planificările lor, în entuziasmul lor and their own zeal. și în zelul lor. Let me tell you, you cannot do what you're setting out to do. Vreau să-ți spun cu claritate că nu ești în stare să faci ceea ce te cheamă Perhaps Dumnezeu you să misheard faci. me. Poate că nu m-ai auzit. Perhaps you heard me say it's going to be very hard and difficult to do what you're going to do. Poate că m-ai auzit spunând că o să fie foarte greu și dificil ceea ce ești chemat să I did faci. not say that. Nu am spus lucrul It's ăsta. utterly and totally impossible to do what you're setting out to do. Este total și complet imposibil să faci ceea ce Dumnezeu te cheamă să We are faci. completely unable. Noi suntem complet neputincioși. We're frail and apt to fail. Suntem fragili și dispuși înspre fragilitate. I would encourage you to listen to Dave Harvey's sermon from this morning every month. Vreau să te încurajez să asculți predica lui Dave Harvey de azi dimineață în fiecare lună. I'm serious. I heard it last year. I was crushed again this morning. Vorbesc serios, am ascultat această predică anul trecut și în dimineața aceasta am fost drobit de Duhul lui Dumnezeu. Because our flesh continues to tell us we have what it takes. Pentru că firea noastră continuă să ne spună că noi avem ceea ce ne trebuie. Satan continues to whisper in our ears we have what it takes. Satan continuă să ne șoptească în urechi spunându-ne că avem ce ne trebuie. We must depend 100% on the Spirit and the Word of God. Trebuie să depindem 100% de Duhul lui Dumnezeu și de cuvântul lui Dumnezeu. If you're brave, here's a prayer request you could make every day. Dacă ești curajos, iată o rugăciune pe care o poți face zilnic. Remember in Genesis 32 when Jacob wrestles through the night with the Lord, the angel of the Lord? Îți aduce aminte de Geneza 32 când Iacov se luptă cu îngerul Domnului? Do you remember the physical impalement he had the next morning? Și îți aduce aminte de șchiopătarea aceea fizică cu care s-a ales a doua zi dimineața? He walked with a what? Cu ce a plecat? A limp. Cu o șchiopătare. He had a physical reminder of that wrestling with the Lord. A avut în trupul lui o amintire fizică din acea luptă cu Domnul. When we're looking to bring on leaders in our church, we ask them this question, tell us about your limp. Când suntem preocupați să vedem lideri crescând în biserică, le spunem, spune-ne câte ceva despre șchiopătarea ta. And it's really wonderful when there are multiple limps. Și este chiar minunat când vedem mai multe șchiopătări. We heard Bill talk about his limp and Pam's. L-am auzit pe Bill împreună cu Pam vorbind de șchiopătarea lor. You go around this room and talk to anybody who's been very long walking with the Lord, they'll have a limp. Și dacă vei vorbi cu oameni din această cameră care au umblat de multă vreme cu Dumnezeu, vei descoperi că au câte o șchiopătare. That's because God knows for our best and for His glory, He has to crush us. Asta pentru că Dumnezeu știe că pentru gloria Lui și binele nostru trebuie să ne He has to zdrobească. break us over and over. Trebuie să ne desfacă din nou și din nou. The Bible says the Word of God does that. It crushes us and then remakes us more in the image of our Savior. Scriptura spune că cuvântul Domnului asta face, ne zdrobește și mai apoi ne reface după chipul Lui. If we want to be a kingdom church, that must happen for all our leaders. Dacă este să fim biserici ale împărăției lui Dumnezeu, asta trebuie să se întâmple cu toți liderii. Speaking spiritually, not physically, Vorbind spiritual, nu fizic. in our ministries, we're looking to see În lucrările noastre vrem să vedem the dead come to life, că morții vin la viață, slaves set free, sclavii sunt the blind eliberați, given sight, orbii primesc vedere, the lame to walk, șchiopii merg, those soul transformations in salvation and sanctification. acele schimbări de suflete care au loc prin mântuire și convertire. These things are utterly impossible, but with Christ all things are possible. Aceste lucruri sunt absolut imposibile, dar prin Hristos ele sunt pe deplin So posibile. kingdom churches and kingdom pastors will do this. Așa că bisericile împărăției și păstorii împărăției vor face următoarele.
They will boast like the Apostle Paul. Se vor lăuda precum apostolul Pavel. I boast all the more gladly of my weakness, Mă voi lăuda mult mai bucuros în slăbiciunile so mele, that the power of Christ may rest upon me. pentru ca puterea lui Hristos să rămână peste mine. Can I encourage you, men, to slay the giant of self every single day? Pot să vă încurajez, bărbați, să înjunghiați uriașul sinelui în fiecare zi? When you feel that coming on, that you can do this, you're able, you've got some experience, you need to slay that. Când simți că ești în stare, că ai tot ceea ce trebuie, că ai abilitățile necesare, fii pregătit să îl înjunghi. It's like with preaching. Este precum predicarea. Sometimes people will say to me, you Uneori- must be ready. Uneori oamenii îmi spun, cred că ești pregătit. I say, I'm never ready. Și eu le spun, niciodată nu sunt I just pregătit. ran out of time. Doar că rămân fără timp. How can you ever feel fully ready to Oare teach this book? cum poți să fii pe deplin pregătit să înveți cuvântul lui Dumnezeu? Normally in our service I sit because I'm old and we have 2 services and I can't stand all that time. De obicei, în timpul serviciilor, eu stau pe scaun jos pentru că am ajuns puțin mai în vârstă și avem 2 servicii la I biserică. spend most of that time desperately praying Și for în God's mare Spirit to parte move. din timpul petrecut pe scaun mă rog cu disperarea lui Dumnezeu ca să lucreze. Because I know I'm about to endeavor in something that's utterly impossible to do. Pentru că îmi dau seama că voi face ceva, ceea ce e imposibil pentru mine. My friends, you are not able, you are not ready, but God is. Dragul meu prieten, nu ești în stare și nu ești pregătit, dar Dumnezeu If we want este. to have any kingdom impact for His glory, we must be dependent upon His Spirit. Dacă este să avem influență pentru împărăția lui Dumnezeu, trebuie să fim dependenți de Duhul lui Dumnezeu. The fifth characteristic of kingdom churches is that they're empowered churches. A 5-a caracteristică a bisericilor împărăției este că ele sunt biserici împuternicite. Because they're not dependent on themselves, but they're dependent on the Holy Spirit. Pentru că nu sunt dependente de ele, de ele însele, ci de Duhul lui Dumnezeu. Therefore, they find this empowerment from the Spirit of God. Prin urmare, ele găsesc această împuternicire a Duhului lui Dumnezeu. When we planted our church in 2000, I said before we were all on our own. We had no other church, no network. Când am plantat biserica în anii 2000, înainte să avem orice legătură cu familii de biserici, We started with 30 people. am început cu 30 de oameni We were in survival mode for 6 years. și timp de 6 ani am fost într-o postură de supraviețuire. We honestly didn't know if we'd be there the next month. Și, într-un mod foarte sincer, nu știam dacă vom mai încă o lună. We joined a network of churches that were planting churches. Ne-am unit cu o familie de biserici care plantează biserici One of the wise older men in that network pulled me aside și unul dintre oamenii înțelepți și mai în vârstă din acea rețea de biserici m-a tras deoparte He said, one of the main problems you have și mi-a spus, știi că una dintre problemele principale pe care le ai is that you've been trying to build the church. este că tu încerci să clădești biserica. He told me Jesus Christ said he would build his church. Și mi-a spus, Iisus Hristos își clădește biserica. And he lovingly told me I needed to repent. Și mi-a spus cu dragoste că trebuie să mă pocăiesc. Don't get caught up in that lie. Nu te lăsa prins de acea minciună. Here's what God requires of you: Iată ceea ce își cere Dumnezeu. to be faithful, Să fii credincios. to just be faithful. Doar să fii credincios. Faithfully preach the word. Să predici cuvântul cu Faithfully love credincioșie. the people he brings. Să iubești oamenii pe care îi aduce Dumnezeu cu credincioșie. Faithfully shepherd. Să păstorești cu Just be credincioșie. faithful and Jesus will do what he wants to do with his church. Doar să fii credincios și Iisus va face ceea ce va face cu biserica Lui. But can I encourage you? He will build his church. Dar vreau să te încurajez să știi că El își va zidi biserica. He will bring the sheep, his sheep, to where they will be shepherded, fed, protected,
and cared for. El își va aduce oile sale, pentru că sunt ale sale, într-un loc unde vor fi hrănite, vor fi păstorite și vor fi protejate. Here we see in our text in verse 2 and verse 4 short statements. Iată ce vedem în textul nostru, în versetele 2 și 4, câteva afirmații scurte. In verse 2, the Holy Spirit said. În versetul 2, Duhul Sfânt le-a zis. Verse 4, so being sent out by the Holy Spirit. Versetul 4, așadar, fiind trimiși de Duhul Sfânt. We're tempted to gloss over those words. Tindem să trecem repede peste aceste Those are cuvinte, incredibly important. dar acestea sunt foarte importante. This is Christ building his church. Iată-L pe Hristos că cum își zidește biserica. This is the Spirit of God directing his church. Iată Duhul Sfânt cum direcționează biserica. This was before those men understood what was going on. Asta este înainte ca acei bărbați să înțeleagă ce se întâmplă. I find this so encouraging. Găsesc acest lucru foarte încurajator. God had a plan not just for the church in Antioch, but for these men, especially Paul and Barnabas. Dumnezeu avea un plan nu doar pentru biserica din Antiohia, ci și pentru acești bărbați, pentru Barnaba și pentru Saul. They have no idea what he's going to do, a first missionary journey, a second, a third, the churches that will be planted. Nu știau ce va urma în prima călătorie misionară, a doua călătorie misionară și bisericile plantate. But God knows his plan for that church and for the churches to come. Dar Dumnezeu își cunoaște planurile cu privire la acea biserică și cu privire la bisericile care vor veni și vor fi plantate. One of the verses I love is in Acts chapter 18 verse 10. Unul din versetele pe care le iubesc se găsește în Fapte 18 cu versetul 10. There God is encouraging Paul. Acolo Domnul îl încurajează pe Pavel. And he says this, I have many in this city who are my people. Și el încurajează astfel, eu am mult popor în această cetate. Perhaps that means many who are saved and Paul just doesn't know them yet. Poate că e vorba de faptul că sunt acolo oameni aleși pe care Dumnezeu încă nu-i cunoaște. I tend to think it means many who are not saved and they don't even know it yet. Dar eu cred, nu că sunt mântuiți și sunt în cetate, dar cred că sunt acolo oameni care nu sunt mântuiți și nu știu lucrul acesta. This is true for your city and mine. Dar acest lucru este adevărat pentru orașul tău și al meu. According to Revelations 13:8, Potrivit cu Apocalipsa 13 cu 8, there are names already written in the book of life. sunt nume deja scrise în cartea vieții. Some of them are going to be saved in 2024. Unele dintre acestea vor fi mântuite în anul 2024. They have no idea. N-au nicio idee despre ce se va We întâmpla. don't know who they are. Noi nu știm cine sunt But when aceștia. we're dependent churches, then God's Spirit will move. Dar când suntem biserici dependente de Domnul, Duhul lui Dumnezeu va lucra. Jesus taught us this in John 15. Și Isus a învățat lucrurile acestea în Ioan 15. Abide in me and I in you. Rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. The branch cannot bear fruit itself Mlădița nu poate aduce roade de una singură, unless it abides in the vine. ci doar dacă rămâne în viță. Neither can you unless you abide in me. Tot așa nici voi nu puteți dacă nu rămâneți în mine. Whoever abides in me and I in him, Cine rămâne în mine și eu în el, it is he who bears much fruit. el va aduce multă roadă. For apart from me, you can do nothing. Pentru că despărțiți de mine nu puteți face nimic. Empowered churches are faithful to the Word of God and the mission of God, the call of God, and His Spirit is at work. Bisericile împuternicite sunt încrezătoare în cuvântul lui Dumnezeu, în Duhul lui Dumnezeu și Dumnezeu lucrează în mijlocul lor. If I could go back 24 years, Dacă ar fi să mă duc înapoi în urmă cu 24 de ani, we would waste a lot less money on advertising and marketing. n-aș mai fi cheltuit atât de mulți bani pe marketing și pe reclamă. We'd put a lot more effort into prayer and the preaching of the Word and discipleship. Am pune mult mai mult efort în rugăciune, în predicare și în ucenicie. And we would trust the Lord to build His church. Și ne-am încrede în Dumnezeu ca să-și zidească biserica. The sixth characteristic of kingdom churches Cea de-a șasea caracteristică a bisericilor împărăției, is in verse 3, they're missional churches. găsim în versetul 3
că ele sunt biserici misionale. Then after fasting and praying, they laid their hands on them and sent them off. Așadar, după ce au postit, Duhul Sfânt le-a zis, atunci după ce au postit și s-au rugat și au pus mâinile peste ei și au lăsat să plece. If pastors are honest, those words "sent them off" can send a chill down your spine. Păstorii simt cuvintele acestea pe șirea spinării, Especially in the early years of church planting. mai ales în primii ani ai plantării de biserică. All I cared about is that somebody was alive when they walked in the door. Tot ceea ce îmi păsa era ca cineva să fie viu când intra pe ușile We made a bisericii. lot of mistakes. Am făcut o mulțime de greșeli. We didn't hide things, but we didn't front-end load things Nu ascundeam lucrurile, dar nici nu le afișam cu claritate. because we wanted people to come. Pentru că tot ce ne doream era ca oamenii să vină. But we made a mistake by not being clear about our distinctives in our theology and our practice. Nu am fost clari în ce privește distinctivele noastre și practicile noastre. Because some of those people plugged in for 6 or 12 months, Pentru că unii dintre oameni veneau timp de 6 sau 12 and luni then they found out things about us that weren't going to change. și după aceea descopereau anumite lucruri care nu se vor schimba în biserică. And when they detached and left, it was far more painful than if they had left in week 1 or 2. Și mai apoi, după ce au plecat, lăsau în urmă o durere mai mare decât ar fi lăsat dacă plecau în prima sau a doua săptămână. So I understand the difficulty with contemplating in your early years, send them off. Așa că înțeleg ce înseamnă dificultatea acestei perspective să îi trimiți. Think about the church in Antioch. Gândiți-vă la biserica din Antiohia. Do you not think every one of them would have loved to have the Apostle Paul stay with them? Oare nu credeți că fiecare membru din acea biserică nu le-ar fi plăcut să-l aibă pe Pavel să rămână cu ei acolo? You can't go yet, Paul. We're not strong enough. We need Pavel, more people. We nu- need more ministry. Nu poți pleca încă, nu suntem suficient de puterniți, avem nevoie de mai mulți oameni, mai multă lucrare aici. And what about Barnabas, Și cum rămâne cu Barnabas? the son of encouragement? Fiul încurajării. Who wants to send that guy off? Cine ar vrea să-l trimită pe tipul acesta? No, you have to stay here. We need the encouragement. Nu, trebuie să stai aici, avem nevoie de încurajările tale. Kingdom churches are missional. Dar în bisericile împărăției sunt misionale. Kingdom churches care not just about their own people and their own ministries, Bisericile împărăției nu sunt preocupați numai de oamenii lor și de lucrările lor, but kingdom churches have a mindset outside their four walls. ci aceste biserici au o mentalitate care îi ajută să privească în afara zidurilor. God has used Dave Harvey in my life and our life as elders over the last number of years Dumnezeu l-a folosit pe Dave Harvey în viața mea și în viața noastră în ultimii ani, to help us show us we had turned very inward. pentru a ne ajuta să vedem că ne-am întors înspre noi, înăuntrul nostru. One of the most exciting things for us as a team and a church is now how we can do things outside of our building Și for acum, others. una din lucrurile cele mai entuziasmate pentru noi este ce se întâmplă în biserică, este o echipă și o perspectivă de a vedea ce putem face în afară. I remember asking Hope Oakville, who had planted a number of churches, what it was like to send people. Mi-amintesc că i-am întrebat pe cei de la Hope Oakville, care au plantat un număr de biserici, cum este să trimiți oameni înspre acele Pastor biserici. Robbie said when we sent our first 100 people, it was a shock. Și pastorul Robbie ne-a spus că atunci când am trimis pe primii 100 de oameni, a fost un șoc. Because you realize the people who are going are your best givers and best servers and most committed because they will take that step in church planting. Pentru că îți dai seama că oamenii aceștia au fost cei mai darnici, cei mai dedicați, cei mai care slujesc cel mai mult, pentru că au făcut pasul acesta în a pune umărul pentru o plantare de So he said biserică. sending 100 was like sending 200 or 300. Și el spunea că a trimite 100 de oameni din aceea e ca și cum ai trimite 200 sau 300 de oameni. I wonder, pastors, are you willing to send your best to some other ministry? Aș vrea să vă întreb, fraților, sunteți gata să trimiteți pe cei mai buni oameni pe care îi aveți? Are you willing to take that risk and trust the Lord and send them off to bless someone else? Sunteți dispuși să vă asumați acest risc, să-i trimiteți și să fie o binecuvântare pentru alții? By God's grace, He's changed our hearts on this.
prin harul lui Dumnezeu, El ne-a schimbat inimile cu privire la We acestea. don't see a need to plant in our city Nu vedem o nevoie de a planta în orașul nostru. because there's a number of smaller churches who now have gospel men in the pulpits, but they're trying to revitalize a dying church. Sunt o mulțime de biserici mici care au o predicare a Evangheliei, centrată pe Evanghelie și care încearcă să revitalizeze biserici moarte. So we've been able to give some finances to help those churches. Și am fost în stare să oferim anumite ajutoare financiare acestor biserici. That wasn't as painful as the next thing. Dar asta nu a fost la fel de dureros ca următorul lucru. We stood in the pulpit many Sundays and asked our people to leave. Am stat duminici la rând și de la Amvon am cerut oamenilor să plece. We put the website and the information on the screen and asked them to prayerfully consider going to that church. Am pus numele bisericii și website-ul acolo și le-am cerut membrilor să se roage dacă e voia lui Dumnezeu să meargă în acea To go biserică. there and put their hand to the plow and be a part of a Să revitalization. meargă acolo, să pună mâna pe plug și să fie parte din acea revitalizare. And I don't say that to brag or puff us up, Și nu spun lucrul acesta pentru a mă lăuda sau pentru a ieși în evidență. because if you could see my heart when I'm making that announcement, it's not so good. Pentru că dacă ai fi văzut inima mea în momentul în care făceam anunțul acela, nu era deloc bună. It's filled with terror at times because who might go and what might happen to us. Era plină de temeri pentru că mă gândeam, oare cine va pleca? Cine va ieși din mijlocul nostru? But let me encourage you, a church that's lost its mission, even if its numbers are growing, is unhealthy and headed to death. Dar vreau să vă spun ceva, o biserică care și-a pierdut misiunea, chiar dacă numărul lor crește, este nesănătos și se îndreaptă spre moarte. Be sold out for your own ministry and what Christ will do in your own church. Fii preocupat de lucrare și pentru ce a făcut Hristos pentru biserica But can lui. I encourage you to be equally sold out to see Him work through you to bless other ministries and other fields? Dar vreau să te încurajez să fii dedicat cu privire la ce vrea să facă Dumnezeu prin tine pentru alte lucrări, să fie o binecuvântare pentru ele. I believe this makes us unshakable together. Și cred că asta ne face de neclintit împreună. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Father, we commit these things to you. Tată, încredințăm aceste lucruri în mâna ta, We trust you in the outcome of this. ne încredințăm în tine cu privire la rezultate. I pray for each church and leadership represented here Mă rog pentru fiecare biserică și conducere care sunt aici, that we would hold what you've entrusted to us ca să păstrăm ceea ce ne-ai încredințat with open hands, cu mâini deschise prayerfully desiring to be good stewards, și cu rugăciune să ne dorim să fim administratori buni, that everything we in our churches do ca tot ceea ce facem noi și bisericile noastre would be done for your glory and your glory alone. să fie făcute numai pentru gloria ta. We pray this in Jesus' name. Ne rugăm acestea în numele Amen. lui Isus. Amin.